Pictorul Teodor Vișan lucrează intens la o expoziție specială alcătuită în exclusivitate din portrete ale colegilor săi din Uniunea Artiștilor Plastici din Galați. Ideea expoziției de portrete de artiști gălățeni a fost experimentată de pictorul Teodor Vișan în timp ce lucra la o expoziție similară a scriitorilor din Galați și care decorează astăzi pereții bibliotecii Vea Urechea. Chiar dacă nu va fi o colecție exhaustivă, grupajul de portrete va intra la finalul expoziției în colecțiile de artă ale Muzeului de arte vizuale din Galați. Artiștii, în general, nu se pozează, nu-și fac autoportrete, sunt foarte puțini care lucrează. Dar de unde mi-a venit ideea? Mi-a venit ideea de la expoziția pe care am avut-o în urmă cu un an sau doi ani, de portrete de scriitori gălățeni. Era comanda de la Biblioteca Vea Ureche, care acum sălile bibliotecii sunt înzestrate cu portretele scriitorilor gălățeni. O serie din portretele gălățenilor. Da. Acum mi-am propus în continuare să încep cu o serie de colegi care tot așa vreau să-i adun într-o colecție de portrete și să le rămână portretele. Probabil m-am gândit eu mai demult, poate aceste portrete să le donez Muzeului de Artă din Galați. Da. Să fie o colecție Vișan? Nu neapărat, dar să fie o colecție de artiști contemporani, toți care am lucrat, care am decorat urbea în vremurile noastre. Dar substanța artei, nu? Da, sper să fie o substanță puternică, deosebită. Pictorul Teodor Vișan a terminat deja portretele unor artiști plastici ca Silviu Catargiu, Aurel Manole, Boier Dondoș și Mihai Coron și finisează în completare portretele unor politicieni, avocați, fotografi sau anticari și scriitori care vor întregi colecția. Pictorul a expus lucrările sale în cel puțin 40 de expoziții personale din țară și străinătate și a participat la mai multe tabere de creație. Alcătuit o adevărată cronică ilustrată a Galaciului contemporan, creionând și colorând de-a lungul anilor ambientul în permanentă prefacere al orașului Galați. Din 1991 este membru al Uniunii Artiștilor Plastici Galați. A fost distins cu Premiul Municipiului Moscova în 1987 și a primit Premiul Municipiului Galați.